Salutare prieteni și bine ați revenit la un nou videoclip. Eu sunt Elena Cristal și astăzi, steluțelor, am revenit cu Minecraft. Da, ați auzit bine, nu am mai postat de foarte mult timp cu acest joculeț. Înainte să începem, nu uitați să rupeți butonașul de like și să vă abonați, foarte important. Astea sunt regulile de bază, da? Ca să aveți mult noroc, trebuie să apăsați pe butonul de like. Bun, steluțelor, vreau să zic că am făcut foarte multe chestii, după cum puteți observa, dar noi astăzi vrem să facem, adică eu vreau să facem un magazin de haine și dacă vreți să vă prezint toată lumea asta pe care eu am făcut-o, pentru că am făcut foarte multe chestii noi, fără știrea voastră, vreau să scrieți în comentarii, vreau să faci un episod în care să ne prezinți lumea ta și eu voi face, dar în episodul ăsta nu o să vă arăt, doar o să facem acest magazin, așa că haideți să-i dăm drumul. Bun, deci chestia e că mai avem puțin din acoperiș să-l mai facem, dar asta probabil o să fac eu după aceea, așa că revin după ce termin. Deci am acoperit, să zicem, partea asta de sus, ca să zic așa, așa că haideți să intrăm în interiorul. Stați că nu putem să intrăm, oh my god, gata, bun. Deci vedeți, e foarte întuneric, așa că o să luăm niște torțe, cred, torțe și poate o să punem și niște de-astea, lanterne sau cum se spun. Și știu că astea pot să le pun așa sus. Oh, ce bine, e bine, ok, o să punem cred că din acestea ca să arate mai estetic. Cred că ar da mult mai bine să punem așa. Chestia e că nu o să le pun foarte wow, pentru că nimeni nu se uită sus, da? Este o lege nescrisă, nu te uiți sus, te uiți la haine, ok? Așa, mai punem și pe aici, mai punem și pe aici, și pe aici, unde mai punem steluțelor. Punem peste tot că avem destule. Ok, poate o să mai punem și niște torțe. Așa, cam așa arată. Acum poate vă întrebați ce sunt cu aceste două cămeruțe. Aici vor fi cabinele de probă. Am făcut doar două pentru că, nu știu, așa am vrut eu, așa am simțit nevoia. Și cam așa de mari sunt, nu sunt ele cele mai mari, dar sunt destul de ok. O să punem două din acestea că sunt destul de ok-uțe. Punem și în partea cealaltă. Așa și wow, ce bine arată, dar, foarte important, haideți să punem o ușă, ce facem noi aici? Intră hoții peste noi și nu avem cum să facem așa ceva, să lăsăm așa ceva. Bun, deci vreau să alegem ușa, asta mi se pare drăguță și vreau să vă zic că nu o să las așa de alb magazinul, doar că am făcut așa cum ar fi baza. O să-l mai colorez eu, stați liniștiți. Bun, acum eu chestia e că am o idee. Acum nu știu dacă o să-mi iasă. Stați așa că eu vreau să fac casa de marcat aici. Și aici o să fac un geam. Un geam colorat. Ați auzit bine. Și o să facem așa. Roșu, portocaliu, galben, verde, albastru. Un alt albastru, un mov și un roz. Și avem așa 6, 7. 7 avem, da? Da, 7 nuanțe avem. Și acum facem 1, 2, 3... 4, 5, nu, stați că nu e bine, nu e bine, stați că n-am socotit bine, ok, stați să mai luăm o dată din ăsta. Haide, Iasmina, ce am făcut, frate? Așa, și cred că o să ne ducem puțin mai sus, avem așa, 1, 2, 3, 4, 5, facem așa câte 5, ce spuneți? Eu zic că e ok, 5, 6, 7 ar trebui, 6. Ok, deci ne lasă doar 6 să facem. Așa că o să respectăm. Bun. Acum vreau să mă gândesc cam cât de mare vreau să-l fac. Trebuie să dăm torțele. Bun. Și acum o să fac aici un spațiu și revin. Și voi cât de bine dă, mamă, da, avem dita mai geam, frate. Și acum începem așa, cu roșu. Începem cu roșu, foarte important. Chestia e că eu nu o să mai iau chiar după culorile reale ale curcubeului. Eu o să-l fac așa eu, cum știu. Cam așa arată ea, uitați-vă și voi, Doamne, cât de bine arată. Sincer, ar fi dat bine să facem și în zona asta, dar
na, nu putem fi că avem cabinele de probă. Haideți să punem și aici niște ușițe. Ia să vedem, nu știu ce culoare să punem. Oare ce culori să punem? Punem tot la fel ca și ușa de la intrare. Ce ziceți? Hai să punem tot la fel, să zici cu ele, ok? Așa, acum vine partea mea preferată a decorațiunii, să zic așa. De fapt, nu. Haideți să începem cu masa, să zicem așa, sau insula, nici nu știu cum să o numesc, unde vii să plătești. Așa, ia să vedem, să dăm faliment acolo. Deci aici dăm faliment la card, fraților. Și aș vrea să facem insula. Ce culoare să o facem, oameni buni? Hai să facem galbenă, sincer. M-ar fi atras rozul, dar hai să ne abținem totuși. Și îl facem cam, nu știu cam cât de mare să o facem această insulică. O facem de 2 persoane, de 2 case. Ok, și aici e intrarea. Trebuie să fii foarte slăbuță ca să intri aici. Perfect! Mamă, ce bine arată! Covoraș. Ok, steluțelor, haideți să punem și covoraș. O să punem așa frumușel. Wow, cât de bine arată! Apropo, am pus și această bibliotecă, să zicem așa, așa ca să fie estetic. Și uite, punem și aici la intrare. Dacă ne lasă, da, o să lăsăm cam așa, uite așa. Știți, să arate foarte bine. Poate îl mai lățim puțin, ia să vedem dacă dă bine, dacă îl facem puțin mai lat. Da, dă destul de bine și aș putea să venim cu acest covor, ceva de genul, stați așa că vă arăt eu acum ceva, o schelă și să vină și în zona asta ca să se știe unde să plătești și unde să te probezi, așa. Mamă, ce șmecherie, mamă, ce fain. Wow, chiar dă foarte, foarte bine. Acum haideți să punem și casele de marcat. Punem așa aici și mai punem una aici și mai punem poate și aici una. Dacă sunt prea mulți clienți, mai punem și așa. Și mai punem și aici. Perfect! Mamă, ce bine arată! Am pus aici și covoraș la vânzătoare, ca să le fie și lor cald la piciorușe. Bine, nu că ar fi frig afară, dar ca idee. Așa, și nu știu ce aș mai vrea să mai facem în zona asta. Cred că este destul de ok-uț. Mamă, dar ce mult îmi place, băi! Cine vine aici la mine să cumpere haine? Acum, o să căutăm și o să dăm noi în jos, scroll, să căutăm noi, că știu că am eu niște haine pe rafturi, fraților, și nu mai știu cum se numesc, deci efectiv, nu vreți să știți cât de ciudă mie, că nu știu, dar hai să punem niște flori. Oh, ce cute sunt! Doamne, deci eu iubesc florile, fraților, nu știu cum să vă zic, dar îmi place la nebunie florile. Uite, punem și niște moțate, haideți să punem afară. Oh my god, să schimbăm stilul ăsta și știți, să fie așa mai șmecher, mai frumos. Oh my god! Vai, cât de bine dă! Stai, ce-am făcut? Așa. Oh, ce fain! De ce sunt așa faine? Vreau să vă întreb și eu pe voi, de ce sunt așa drăguțe? Haideți să punem și din astea, că n-am pus. Punem și așa, punem și așa, punem și așa. Și atâta. Wow, ce cute sunt! Stați să mai punem roză. Așa. Mamă, cât de cute sunt! De efectiv și că vii la florărie, nu la magazin. Și o să punem aici, nu știu, trebuie să găsim un brand, cum să se numească acest magazin. Vreau să-mi scrieți în comentarii. Până atunci noi o să decorăm. Haideți să caut, să văd dacă găsesc. Stați mă să dau florile de aici. Duceți-vă mai florilor, că ce fac eu aici, măi, oameni buni? Așa, și acum dau scroll. Stați să vedem dacă le găsesc. Țineți-mi pumnii, țineți... uite, știți ce vreau să pun? Vreau să punem niște chestii din astea, ca să vadă fetele că unde se ducă la cabina de probă. Și ce să văd unde le găsesc, dacă sunt, dacă nu sunt, dacă mi s-a părut că am, poate, nu știu. Uite, punem și o chestie din asta, sau nu? Stați mă că eu pun pe roz, rozul, ce să mai... Și da, caut și revin.
fraților, după 11.000 de ani, fraților, deci nu vreți să știți cât am căutat, oameni buni. Am găsit aici o grămadă de minunății, deci nu vreți să cred. Haideți să punem, deci, începem cu astea, ia uitați-vă și voi. Doamne, nu îmi vine să cred, punem 2. Perfect. Punem și, uite, punem și din astea. Astea unde le pun? Stați că nu știu unde să mai pun, că sunt prea multe. Mai punem și pe aici, uite, punem 2 așa. Avem și manechini, by the way. Hai să punem aici manechinii. Toate că ar fi trebuit la intrare, da. Ce să mai... Ia uitați ce drăguț! Avem, ce sunt astea, pantaloni. Aici ce mai avem? Stați că avem foarte multe chestii și eu habar n-am, nici nu știu care sunt, unde sunt. Uite, punem și așa în față. Mamă, câte haine! Câte haine, câte haine! Și mai avem ăsta, dar unde punem și pe ăsta? Punem așa în față aici? Nu cred că dă bine. Nu! Am dat din greșeală. Bă, nu se mai dă ăsta? Băi, avem... Stați că am făcut o greșeală foarte mare! Nu mai știu să mai dau chestia asta. Stați așa, stați că eu mă panichez. Dacă nu pot să dau așa ceva... Băi! Nu mai mă lasă să dau astea. Ok, hai să rezolvăm treaba de aici. Deci nu vine să cred că am făcut așa o prostie mare. Au din acelea baguri din alea și... Na, se mai întâmplă chestii din astea. Bine, pe ăsta să zicem că las aici, dar astea cum fac? Nu-mi vine să cred că, Doamne, deci nu vreți să știți cât m-am chinuit să dau chestiile alea 2. Pe ăsta poate o să-l las aici, da, o să-l las. Ia uitați-vă și voi câte haine. Efectiv, eu n-am văzut atâtea haine la un magazin. Efectiv, eu n-am văzut așa multe haine. Și uite, punem și aici așa. Așa, și stați că mai aveam și pantaloni, dar văd că nu mai am, nu știu unde i-am pus. Punem aici, astea sunt la ofertă, deci da, acestea care le-am pus așa în față ca să se vadă că sunt la reducere. 2 la preț de 1, super, super ofertă. Veniți aici la magazinul Iasminei, nedeschis, nici nu l-am deschis și efectiv îmi fac reclamă. Bun, deci îmi place la nebunie. Doamne, mi se pare super! Și îmi place că, adică nu mă deranjează iarba, sincer. Vreau să-mi spuneți dacă să pun altceva, să pun covor sau să las așa. Mie îmi place cum dă, mi se pare că e foarte naturistic, Doamne, ce zic eu aici. Așa, poate mai găsim niște decorațiuni, da, poate mai găsim. Haideți să dăm jos, scroll, și să vedem ce decorațiuni șmechere mai găsim, pentru că știu că am foarte multe decorațiuni, da? Niște tablouri aș vrea, sau niște plante, plante, da. Plante, da. Wow, ce chestiile alea. Plantă. Doamne, iubesc plantele. Să vedem ce mai găsim. Mi se pare că când pui o plantă, efectiv se vede că avem ochelari. Mamă, vindem și ochelari. Așa, ce ziceam? Că îmi place foarte tare cum se vede plantele. Efectiv, dă viață acelui loc. Punem și aceste luminițe. Nu, sunt cu dovlecei. Sunt pentru Halloween. Ok, ia să mai vedem ce mai găsim. Planta aia nu-i șmecă, uite, asta îmi place. Ce să mai punem? Avem trampolină, mamă, să facem un loc de joacă. Spuneți-mi dacă vreți să facem loc de joacă. Ce să mai... Uite, mai punem și de astea, punem de toate, fraților. Să se vadă că aici vii cu toată inima. Da, cam atât. Uite, astea sunt niște televizoare. Ce zice, să punem niște televizoare? Mamă, ce mare îi! Oh my god, cât de mare! Da, aș putea să-l dau. Stați așa. Mă las să te dau jos. Mamă, trebuie să-l dau pe bucăți. Mamă, stați așa să vedem dacă mă lasă. Mă las să te dau jos. Te rog, spune că mă lași, te rog, din toată inima. Oh my god, nu mă lasă. Deci nu cred. Nu, Doamne. Deci, efectiv, Minecraft are foarte multe de-astea care mă enervează, frate. Ce faci aici? Ok, o să las așa, știți ceva? O să las așa, nu mai mă interesează. Lasă la o parte acea chestie. Mie îmi place foarte tare, sincer, chiar îmi place foarte tare acest magazin.
Bun, steluților, cam acesta a fost video. Nu uitați să rupeți butonașul de like și să vă abonați, foarte, foarte important. Eu am fost Yasmina Cristal și sper să ne revedem data viitoare. Cu bine, pa!